Superb, talentul și frumusețea nu se vinde, nu se cumpără, nu se împrumută. El se admiră și mulțumesc Paului că a venit la noi încă o dată și ne-a bucurat cu acest concert frumos. Paul are un potențial extraordinar și un glas puternic. Pasament, probabil, pentru sufletele noastre și în tumultul zilelor cotidiene, probabil că e un concert care te face să te oprești și te gândești la valori, la principiile vieții, la dragoste și la cei care te înconjoară.